întregul, firea adâncă, cât pot zice eu, nascu și în Moldova oameni. Am scris eu, Miron Costin, cronicar al țării Moldovi. Mihai Sochircă, Alec Varat și echipa de creație prezintă serialul de filme documentare Nasc și în Moldova oameni. Victor Pușcaș, președintele Curții Constituționale a Republicii Moldova, cavaler al Ordinului Republicii. Eram tânăr, așa de la vârstă de 18-23 de ani, așa mă simțeam puternic și mare, că mă rugam lui Dumnezeu să-mi ajute ca să refac lumea. Însă Dumnezeu s-a întors spatele la mine, nici n-a vrut să vorbească. Eu, necătând la aceasta, am încercat să refac lumea. M-am zbătut, am luptat, am alergat, însă la un timp oricare m-am convins că această sarcină este imposibil de o realiza. M-am căsătorit, m-am rugat lui Dumnezeu, Doamne, dă-mi posibilitatea ca să refac familia, adică să fie familie fericită, toți fie sănătoși, să fie poate cei mai fericiți ei care sunt în lume. Însă la un moment dat, atunci când eu mă rugam, Dumnezeu parcă tot nu s-a întors la mine cu fața și eu am crezut că am să fac, am să obțin aceasta, pentru că eram puternic, eram mare. Însă n-am obținut. Pe urmă, ce mai era să cer, să rog? Am ajuns la această vârstă când mă rog lui Dumnezeu, Doamne, ajută-mă măcar să mă prefac eu. N-am putut reface nici lumea, nici familia, eu măcar să mă refac. Dumnezeu s-a întors la mine și îmi spune, deci la aceasta trebuie să începi, fiule, să te refaci singur, dar să nu pui în fața ta probleme care este imposibil de a le rezolva. Astăzi, eu nu sunt mare și tare, ci sunt un om care am trecut prin viață și fac niște bilanțuri și văd că m-am zbătut, am vrut să fac, dar am făcut ce era în posibilitățile mele. Legenda ne vorbește că anume la acest izvor, cu apa acestui izvor, dacă se spală fetele tinere, ele devin încă mai frumoase. Iar cei care simt că se lucrează vederea, le se întoarce înapoi vederea. Așa ne spune legenda. În orice caz, mama mea, Dumnezeu să o ierte, totdeauna lua apă de aici în tot anul, pentru altă ies păstrează proaspătă minimum un an de zile, și când ceva aveam temperatură copiii, sau ne dureau ochii, sau urechile, sau ceva, ea numai decât ne stropea cu apă de aceasta. Noi o socotim ca o apă sfântă. Asta este complexul peisagistic. Mai frumos ca acesta complex, în nordul Moldovei, cred că este greu de întâlnit, dar
Eu mă mândresc pentru că aici pe acest loc a trecut copilăria mea. Graiul mamei, grai cu rouă, zis de frunza cea mai nouă, graiul mamei nu asfinte, nici când nu mai sunt cuvinte. Amintesc destul de bine, Victor Stepanovici Pușcaș. În timp ce eu practic și lucram, dar eram student și eram la practică, la care pe Dumnezeu stătoară. Victor Stepanovici Pușcaș lucra împreună cu Filip Călăgurescu ca ajutor de tractorist, oricum se numea atunci pricăpșic. Calea lui, cel mai vechi tractorist și cel mai vechi tractor, calea lui, al Victor Stepanovici, a început într-adevăr dintre acele momente, pe urmă și-a continuat activitatea la pământurile de selenite. Orice om care își dorește și are un cel în viață, el trebuie să-l atingă plafonul vieții. El viața o înțeles de la mic și până acum la mare. El a trecut toate politele vieții, începând de la cea de sus, până să răzăcat la cea de sus. Că am făcut casa. Nu, că am făcut-o. Mă tai sus, mergem și jos și sus și ai făcut și ușile, verresele așezat și tot așa. De aceea eu vreau să rămână istorie. Bine, hai să ședem o leacă la masă. Hai o leacă la masă. Victor Pușcaș, președintele Curții Constituționale a Republicii Moldova, cavaler al Ordinului Republicii. În jurul la 20 de ani, Victor Pușcaș se află în vârful piramidei statale. L-am întrebat odată unde a reușit să nu cadă, chiar dacă n-a putut să refacă nici lumea, nici familia, nici să se refacă pe sine însuși. Și amintit domnia sa că i-a spus o țigancă în tinerețe: oamenii invidioși trebuie să colucreze în viață, respectă-i și vei rămânea om mare. Ei se vor distruge singuri. Are acest Victor Pușcaș o fel de înțelepciune și omenia sa, care i-a permis în viață nici să ardă podurile după sine, nici să se întoarcă prin valuri înapoi. Are un alter ego care poate fi explicat într-o altă frază a latinilor: Vox populi, vox Dei, vocea poporului, vocea lui Dumnezeu. Supremația legii și a dreptății a devenit pentru dânsul un principiu și o poziție de bază în viață. Aceea că la noi adeseori, de unii oameni, unele persoane se vorbește despre statalitate, că avem stat, că nu avem stat, că trebuie perfecționat statul, că trebuie schimbat și așa mai departe. Eu cred că acestea sunt discuții inutile, deoarece Republica Moldova este deja ca stat. Ce înseamnă stat? Statul înseamnă o construcție care are la baza ei crearea a mai multor mecanisme. Statul care este un ansamblu care dispune și de Parlament, și de Guvern, și de Executiv, și de instanțele judecătorești, și de poliție, și de închisori, adică toate cele atribuții care trebuie să le aibă statul. Și totodată statul nostru
îndeplinește și multe funcții. Funcții, să zicem așa, legislativă, funcții executivă, funcții de înfăptuire a justiției, funcții social-culturală, funcții militară și multe alte funcții care sunt caracteristici unui stat. De aceea, discuțiile, repet, ele sunt inutile. Altceva e că suntem la un început de cale, când s-a destramat Uniunea Sovietică și a apărut un nou stat, Republica Moldova. Și în acest aspect este nevoie de a consolida instituțiile statale. Sunt foarte multe nuanțe specifice. Cum se rezolvă ele? Este necesar de a îmbunătăți activitatea instituțiilor statale, de a le consolida statalitatea. Mulți vorbesc că aștept de la stat, vreau ca statul să mă ajute, vreau ca statul să-mi dea și totodată vorbesc și rău despre stat, uitând că atunci când omului vine greu, totul se adresează la instituțiile statale. Sau când sunt în pericol libertatea sau drepturile sau interesele legitime ale unui sau altul cetățean, se adresează către stat. Dar statul înseamnă acele instituții care funcționează și care îndeplinesc funcțiile caracteristice pentru stat. De aceea, încă o dată repet, că ca să avem un stat puternic, un stat bine determinat, bine așezat, trebuie ca să urmărim un singur scop, să consolidăm instituțiile statale. Statul este ca o mașină, ca un mecanism mare și știm foarte bine că oricare mecanism, el lucrează atunci când toate detaliile, când toate acele roticele se învârtesc la locul său și în ritmul respectiv și acea mașină sau acel mecanism lucrează fără întrerupere. Așa trebuie să fie, să ajungem ca să fie și Republica Moldova ca stat. Dumneavoastră sunteți omul legii. Totodată, dumneavoastră, de mai mulți ani, sunteți implicați în politică. Nu vedeți dumneavoastră o incoerență între omul legii și politicianul Victor Pușcaș? Depinde de funcția, de atribuțiile care îți revin în viață. Atunci când am fost judecător, e clar că m-am aflat permanent în afara politicii. Pentru că acele litigii care le rezolvau instanța judecătorești și eu personal ca judecător, ele puteau fi rezolvate numai bazându-ne pe stricta buchie a legii. Însă o perioadă oarecare eu am fost și parlamentar. Din anii 89 și 1995 am lucrat în Parlament, pe urmă în Guvern. E clar că atunci și vicepreședinte Parlamentului eram în politică. Atunci, pe al doilea plan, era aspectul juridic. Primul plan, aspectul politic. Însă, dacă vorbim în ziua de astăzi, la ziua de astăzi, când lucrez în Curtea Constituțională, bineînțeles că pe primul plan e aspectul juridic, pe al doilea plan e aspectul politic. Noi nici de cum nu putem spune că Curtea Constituțională nu aplică argumentele politice atunci când rezolvă o problemă sau alta. Însă facem acea politică care este înscrisă în Constituție. Nu aceea de stradă, nu aceea care se face în Parlament sau în Guvern, dar anume cea politică mare care este deja înscrisă în Constituție. Și noi, judecătorii Curții Constituționale, hotărâm unde să ne oprim, adică unde este acele contururi când hotărâm, folosim argumentele juridice și le folosim și cele care sunt politice. Dar încă o dată repet, numai acea politică mare care este înscrisă în Constituție. Orice prevedere constituțională, ea este și o prevedere politică și ea prevede dezvoltarea societății pe mulți ani înainte, 10 și 10 de ani. De aceea ca noi să vorbim că nu mai folosim argumente juridice, n-ar fi corect. Astfel, folosind și aspectul juridic și aspectul politic, hotărâm acele probleme ce sunt de competență Curții Constituționale. De aceea, viața mea care am parcurs-o și activitatea mea, parcursul la 10 de ani, o putem împărți în acele perioade de timp
când depindea de funcțiile cu care eu mă ocupam. Judecător înseamnă că lucram numai cu argumente juridice, în politică, argumentele și politice și juridice, și acum juridice și politice. Victor Pușcaș ar putea apărea în viziunea unora ca o figură contradictorie. Cineva mi-a spus că Victor Pușcaș este o taină. A lucrat și a conlucrat cu Snegur, Lucinski, Sanghele, Voronin, Ostapciuc, oameni de diversă coloratură politică pe care i-a împăcat și cu cine s-a împăcat. Cu alte cuvinte, a vrut să mă convingă că este un conformist în viața politică a Republicii. Nu l-am crezut. Mi-a spus altcineva că tot ce a făcut corect în viață și tot nu l-am crezut. L-am crezut însă pe Victor Pușcaș și pe prietenul său Valeriu Bulgar, când Lari onești, pe pragul casei părintești, au spus niște adevăruri. Cât omul mai vede rezerve, mai vede în viitor, în perspectivă, atâta se simte mic și are îndrăzneala de a mai crește. Și când te simți mic, nu poți spune nici când că ai crescut deja. Asta ar fi răspunsul. Că am mai fost în posturi mai înalte, mai joase, asta e o altă vorbă, dar creșterea ca atare are rânduiala ei. Tot aici a confirmat același lucru și Victor Pușcaș. A zis că dacă nu s-a refăcut, cel puțin nu s-a prefăcut. La 1986, când ideea democratizării societății devenea tot mai vizibilă, neacceptând de multe idei politice, totuși n-a refuzat să fie ales președinte al Comisiei de Revizie a Comitetului Central al Partidului Comunist al Moldovei. Totodată n-a împărtășit ideile unionismului. La 1 decembrie 1993, în comentarea rostită la solemnitățile din Parlamentul României, el chema la recunoașterea Republicii Moldova ca stat suveran și independent. Fiind și împotriva separatismului și a unionismului și forțelor pro-imperiale sovietice, de mult n-a fost înțeles că este pentru o a treia cale, renașterea totalității moldovenești și a Moldovei independente. Pe atunci, vicepreședinte al Parlamentului, unul din autorii declarației suveranității Republicii Moldova din 23 iunie 1990, a proiectului de tratat al Comunității Statelor Suverane, n-a fost înțeles și de Mikhail Gorbaciov. La o ședință interstatală, el spunea următoarele: «Непонятно, что хотят эти молдаване, сожительство или сообщество». Au rămas, slavă Domnului, cu independența statală. Și mai este ceva. În postura de vicepreședinte al Parlamentului a optat pentru independența Republicii. Victor Pușcaș, 158. Pentru. În postura de președinte al Comisiilor pentru rezolvarea problemei Găgăuzei și a Transnistriei, a pledat pentru rezolvarea politică a divergențelor și pentru consolidarea reintegrării teritoriale a Republicii. A făcut o concluzie, eu socot, care trebuie să transmitem, dacă doresc, și altor generații. Că atunci când mejieșii, unul din mejieși, stabilește hotarul între mejieși, atunci o să fie bine. Hotarul sau gardul între grădinile mejieșilor, mejieșii trebuie să le stabilească împreună. Niciodată și nici când nu va fi pace dacă fiecare va stabili gardul așa cum el se poate. Victor Pușcaș a fost împotriva puțului din Rusia și a căutat să
să liniștească lumea. A fost formată comisie care până la 1 septembrie anul curent va examina situația în Republică în privința aceasta și va prezenta materialele Prezidiul Parlamentului pentru a lua măsurile cuvenite. Această hotărâre reiese din hotărârea Parlamentului din 21 august, care a dat însărcinare ca să fie cercetată activitatea tuturor celor conducători, organe, mișcări, cetățeni care au susținut lovitura de stat din Năsovestia. Această comisie va aduna materialele necesare și, paralel cu materialele adunate de către comisie, vor fi luate măsurile necesare. Vreau să mă adresez locuitorilor că această comisie va cerceta numai faptele care se referă la susținerea loviturii de stat din Uniunea Sovietică. Așa că toți cetățenii să fie liniștiți că vor fi trași la răspundere numai cei care au ajutat la săvârșirea loviturii de stat. Tot el, în Parlament, a înaintat candidatura lui Mircea Snegur la postul de președinte al țării și i-a rugat pe parlamentari să susțină această candidatură. Dați-mi voie să pun la vot. Cine pentru aceea ca în funcție de prezident a Republicii Sărești Moldova să fie ales Mircea Snegur, vă rog să votați. Tot el, în funcție de președinte al Curții Constituționale, l-a scăunat pe actualul prezident Vladimir Voronin. La baștina lui Donici i-a spus un poet o frază: am venit de acasă. Pornit de la Arionescu Dănuțeni, de la baștină, Victor Pușcaș a ajuns la altă casă, acolo unde este familia, soția, copiii, nepoții și zilele. Frumusețe și bucurie. Bucuria familiei, bucuria noastră tuturor când ne adunăm aici. Locul acesta parcă nu atât de amenajat, fiindcă este în stare de amenajare, dar este un loc de refugiu mai ales pentru domnul Pușcaș, fiindcă aici el se vede pe sine în plină amploare atunci când pune mâna pe sapă, când se apleacă asupra patlagelilor, care cu dragoste le îngrijește, nu spun și îngrijește eu. Foama. Deci și în jurul nostru se află nepoțelele pe care dumnealui foarte mult le iubește. Și copiii care
Eu sunt de ajutor atunci când sunt invitat. Dar anume aici, cum am spus, este un loc de refugiu în primul rând pentru dumnealui, fiindcă găsește după atâta lucru, muncă și acele griji care le are, el întotdeauna găsește acele momente de refugiu, minute, clipi de revelație care însă se află aici, singur cu sine, unde probabil că își limpezește gândurile, își limpezește toate momentele care le are atunci, în timpul zilei la serviciu, dar poate chiar și în familie. Poate nu ne dăm noi totdeauna seama că trebuie să știm cine suntem. Că fiind exponența ai neamului, nu ar trebui să tragă cu obrazul pentru noi strămoși. Pare-se, Victor Pușcaș a înțeles acest lucru. Cap întregul, firea adâncă, cât pot zice eu, nascu și în Moldova oameni. Am scris eu, Miron Costin, cronicar al țării Moldovi.